Cronos. Cronos m-a încercat azi noapte, dar norocul mi-a surâs, căci era sătul de toate. Mi-a lăsat doar un înscris. Doare mușcătura-i seacă, speriate amintiri îmi perindă pe la poartă frânte vorbe și priviri. Știu, bătrâne, nu-i scăpare, tu ne aduci și tu ne iei, căci în lumea asta mare, între oameni și ai lor zei, ești un fir. 29 decembrie 2016, Helmond.